Se apropie 9 martie, așa că m-am gândit să vă arăt cum fac eu mucenicii moldovenești cu un aluat fin și aromat, însiropați în sirop de miere și tăvăliți prin nucă măcinată. Pentru aluat voi face întâi o maia din drojdie, zahăr, lapte și făină. Și mai am nevoie de 500 g făină, 150 de grame zahăr, 120 de grame unt topit, 3 gălbenușuri, 250 ml lapte, o linguriță esență vanilie, o linguriță coajă rasă de lămâie și jumătate de linguriță sare. Întâi pregătesc maiaua. Am înfierbântat laptele, din care iau o linguriță și o pun deoparte. Pun într-un castron făina, torn deasupra restul de lapte clocotit și amestec bine să nu rămână cocoloașe, apoi las la răci 3 minute. Fărâmițez într-un castron drojdia, adaug zahărul și lingurița de lapte păstrată și amestec să se omogenizeze. Torn amestecul din lapte și făină peste drojdie și amestec 20-30 de secunde. Acopăr castronul și las maiaua la crescut 15 minute. Între timp, pun laptele într-o cratiță împreună cu zahărul, coaja rasă de lămâie și vanilia și le las la foc mic 3 minute, amestecând din când în când să se topească zahărul. Amestec gălbenușurile cu sarea și pun făina în vasul robotului. Maiaua a crescut, așa că o torn peste făină, pun gălbenușurile, laptele călduț și o treime din untul topit și mixez la viteză mică 4-5 minute până se omogenizează foarte bine ingredientele. Torn untul treptat în 3 tranșe, mixând după fiecare tranșă până se omogenizează, apoi mai las aluatul la frământat încă 10 minute. Am uns cu puțin ulei un castron mare și pun în el aluatul. Acopăr vasul și las aluatul adospit la loc cald până își dublează volumul. Aluatul a crescut și acum formez mucenicii. Îmi ung mâinile cu puțin ulei și rup bucățele de aluat de aproximativ 55-60 de grame. Iau o bucățică de aluat, o rulez un pic între palme, o pun pe blat și o rulez până am o fâșie subțire cam cât un deget și lungă de vreo 2 palme. Unesc cele 2 capete, presez să se lipească și am format un cerc pe care îl răsucesc la mijloc ca să fac un nop din aluat. Pun mucenicul pe tava tapetată cu hârtie de copt și continui să fac copturi din aluat. Las spațiu între mucenici că vor mai crește la copt. După ce am terminat prima tavă, acopăr mucenicii și fac următoarea tavă. Las mucenicii la dospit, la loc cald, 20 de minute. Când mucenicii mai au de stat 5 minute, pornesc cuptorul la 170 de grade Celsius cu ventilație. Apoi pun tăvile în cuptorul preîncălzit pentru 20 de minute. După ce s-au copt, scot mucenicii din tavă și fac un sirop din 500 g miere și 100 ml apă, apoi pun într-un castron 70 de grame nucă măcinată. Pun pe rând 3 mucenici în vasul cu sirop și îi rostogolesc pe fiecare de 2-3 ori prin sirop. Îi scot din sirop, îi țin un pic deasupra vasului să se scurgă siropul, apoi îi pun cu fața în jos în nuca măcinată și îi presez puțin să se lipească nuca. Pun mucenicii într-o tavă și continui până însiropez toți mucenicii. După ce am terminat de însiropat, torn siropul rămas în tăvile cu mucenici. Mucenicii sunt gata, sunt frageți și pufoși și sunt nemaipomeniți cu o cană de lapte. Mulțumesc că m-ai urmărit și te mai aștept pe canalul Praf de Copt.